Nelu Balaș a anunțat candidatura la Parlamentul României ca independent pentru Camera Deputaților. Momentul oficial a avut loc sâmbătă de la ora 18 în centrul Timișoarei, în fața Operei. Proiectul este unul ambițios și se bazează pe valori precum integritate, securitate și transparență. Balaș a început deja campania de strângere de semnături. Vedeți câtă lume își dorește o schimbare și depinde de noi să facem această schimbare, pentru că dacă nu ne vom implica, lucrurile nu se fac de la sine. Îl cunosc pe domnul Balaș de foarte mult timp. Am încredere. Este un candidat care are potențial. Atunci când alegi pe cineva și vrei să-l votezi, trebuie să vezi ce reprezintă persoana, ce este în spatele dumnealui. Și de-a lungul timpului a demonstrat că are o pregătire, este un bun profesionist, este un bun credincios, are o familie frumoasă. În anul 2024 votez și susțin candidații independenți, pe domnul Joana și pe candidatul nostru de la Timișoara, domnul Nelu Balaș. Mulțumesc frumos, Anca, mulțumesc foarte mult. Sunt onorat să știu că fac parte din echipa România Renaște și să fiu alături de un proiect atât de frumos cum este proiectul de România. Mulțumesc foarte mult. Succes! Candidez pentru că cred în votul uninominal. Cred că politica din România poate fi schimbată doar dacă electoratul și românii au acces să aleagă direct persoane. Așa cum am făcut-o, îl susțin pe domnul Mircea Geoană la funcția de președinte, am semnat pentru domnul președinte Mircea Geoană și voi continua să-l susțin cu toată puterea pe care o am ca să ajungă președintele nostru. În egală măsură, vă comunic că candidez pentru că doresc ca de aici, din piața Operei, de unde suntem, românii au sperat într-o schimbare. Iată, sunt aproape 35 de ani când românii sunt dezamăgiți de politicieni. Vreau să ne orientăm spre sănătate, voi susține educația, voi susține proiectele conservatoare.